Urban Group. Urban Group. Nu, că suntem în grup. Suntem în grup la Urban Group. Unde ai zis că suntem? La Urban Group suntem aici. Ei, se cheamă 10 ani. Încă o dată. Înțeles? 2008. Ei. Și Merge cam așa. Da. Yo. După caietul pe care ți-am scris anul trecut, cuvintele au evoluat cu mult, prea mult. Și faptele și joarsele și doamnele și băgătorii băgați în toate treburile. Anii trec 27 și ceva. Unii încă mă întreabă: Șobi, nu te supăra, care ocupația și ce altceva? Că sunt 1000 care nu au loc de f***ta. Muzica rap și anturajele cu vagabonți, băutura fină și doamnele în chiloți, mașinile speciale de culoare gri, Snoop 3 și câteodată Breezy. Probabil că acum 10 ani eram la fel, numai că unii s-au modernizat în cartier. Unii mă întreabă ce dracu mai am de zis, vezi că refăcusem la un pas de paradis. Parcă acum 10 ani nu aveai nimic de fapt, dar peste 10 ani toată lumea s-a schimbat. Chiar și tovarășii tăi cu care ai umblat, dar peste 10 ani vezi ce ai realizat. Acum 10 ani nu aveai nimic de fapt, dar peste 10 ani toată lumea s-a schimbat. Chiar și tovarășii tăi cu care ai umblat, dar peste 10 ani vezi ce ai realizat. Acum 10 ani nu visai la celular, la fel cum nu visezi la ce o să apară iar, la fel cum nu știai decât de 7 nu șeptar. Acum orice țăran poartă euro în buzunar. E uite de-aia primul pe mine, că pun pe foaie tot ce am în cap și tot ce-mi vine. Și tot ce am de zis de acum și peste 10 ani o să rămân la fel, și cu bani și fără bani, cu o mașină tare și cu un copil de mână, și cât o angajată pentru cât o lună, Adidas cu talpă dreaptă chiar așa cum vreau, și câteodată cât un tot pentru că vreau. Cartierul în care am stat neschimbat și niciun fel de tovarăș de la deghizat. Poate vreun copil de bani gata terorizat, toate peste 10 ani dacă ai remarcat. Acum 10 ani nu aveai nimic de fapt, dar peste 10 ani toată lumea s-a schimbat. Chiar și tovarășii tăi cu care ai umblat, dar peste 10 ani vezi ce ai realizat. Acum 10 ani nu aveai nimic de fapt, dar peste 10 ani toată lumea s-a schimbat. Chiar și tovarășii tăi cu care ai umblat, dar peste 10 ani vezi ce ai realizat. Acum 10 ani nu aveai nimic de fapt, dar peste 10 ani la Urban Group, Bulgarul Șobi pentru 2008. Acum 10 ani nu aveai nimic de fapt, dar peste 10 ani toată lumea s-a schimbat. Chiar și tovarășii tăi cu care ai umblat, dar peste 10 ani vezi ce ai realizat. Acum 10 ani nu aveai nimic de fapt, dar peste 10 ani toată lumea s-a schimbat. Chiar și tovarășii tăi cu care ai umblat, dar peste 10 ani vezi ce ai realizat. Yo!